mă face că nu-ți gata încă. Nu mă filma. Filmați? Sau faceți poză? Nu mă filma. Că nu se vede. Îți fac încă. Conca. De ce nu știi eticheta la aici? Nu, nu. Nu, faină. Ce înseamnă? Ce lungă. Ce știi? Acum mă filmez. Ce? E faină, așa că este fain cum e blondă. Aici trebuie să mai dau să jot pe burta. Pe burta. Din profil, din spate. Acum ai mâncat șarmă. Așa, fă câțiva pași, ca la modă, ca și cum ai prezenta moda. Da, moda. Hai spre mine, spre mine un pic, spre mine un pic. M-am învățat. Cum te-ai întors? Să vedem trandafirul albastru. La Moldova. Așa avea de fain un trandafir altă culoare la mijloc, știi? Să vezi cum era o culoare crem și apoi un trandafir cu el. Că să-i ajuns. Nu se ajuns. Nu las așa. Și poți să pui lângă el unii asupra unii cățuc crem, știi? Care are. Da, foarte frumoasă rochiță. Hai, nu știu ce e nouă. Face? Și sandalele. Asta e și la tragi cu asta, mamă. La tragi. Să trage, că așa Mai filmează tu, dar să-mi ții mâna în fața camerei. Pare neagră în poză. Da? Apare neagră în poză, neagră. Pe ele, nu pe mine. Da, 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 da. Și pe coțobrelul? Ai susținut și tu? Faină, mama, e faină. Te cam puțin invers ca asta. Îți place? Hai, îți place? Îți place, mama? Da. Place. Aici, știi cum? Câteodată așa fac să mai ridică.